lux. Abia așteptam. Aveți lux pe mine. Ziua mult așteptată a sosit, iar băieții au fost să vadă cum vor prinde viață costumele lor de mici. Salut, salut! Bine ați venit în lumea bărbaților. Bine te-am găsit, mulțumim frumos! Te-am găsit și noi. Dragilor, o să vă alegeți cu primul costum bespoke din viața voastră, totul cusut de mână. Cu siguranță o să fiți surprinși. Viitoarele soții o să fie un pic fericite decât în mod normal. Da. Vreau să aflu de la voi, în primul rând, dacă ați mai purtat costum. Eu port tot timpul. E prima dată. Cine este pe partea asta mai clasică, cine vrea mai unic? Eu aș vrea să fiu mai unic. Contează curajul, adică dacă îl porți cu atitudine, poate să fie clasic, poate să fie foarte elegant, el o să strălucească. Nu am mai purtat niciodată. Cred că o să fie primul costum al meu. Cine vrea papion, cine vrea cravată. Papion. Și eu tot papion. Cravată. Sau în loc de papion putem să punem o mică eșarfă sau poate o broșă. Mie mi-ar plăcea, da, vorbi și în casă, că mi-ar plăcea să încerc și eu o eșarfă de genul. Da, despre această eșarfă este vorba și mi-ar plăcea să încerc să fiu singurul care poartă una dacă s-ar putea. De exemplu, tu pe costumul ăsta foarte special, cum ai vrea ca și culoare? Mi-ar plăcea o nuanță de maro, crem sau vișiniu închis. Ar merge și un verde puțin mai închis, sacoul sau poate vesta. Mi-ar plăcea foarte mult costumul meu să fie, cum nu am acum eu o imagine în cap. Vrei să începem cu tine? Da, dar în momentul în care îl pun pe mine să-mi dau seama că da, asta mi-am dorit tot timpul. Aș fi vrut să te întreb dacă ai fluctuații de greutate. Mi-am spus că urmează să mai pierd câteva kilograme până la data de 19. Am 84 de kilograme acum și vreau 80 atunci. Să nu mai mănânc săptămâna asta nimic. Ok, o să te rog să te întorci cu spatele. Așa. Mi-ar plăcea să fie diferit, să nu fie un model clasic, să fie cumva asortat sau măcar câteva accesorii să se asorteze cu rochiara lucrăi și să aibă ceva în plus față de celelalte. Ok, trecem la următorul. A venit și rândul lui Seba și bineînțeles că tachinările nu au lipsit. Abia aștept să văd cum îi iese costumul. Încordează-te puțin. Ok. Abia aștept să-l văd la un costum ca lumea. Mă gândeam la o culoare albă. Îmi doresc un costum extravagant De sus până jos? Da. Îndrăzneț. și de ce nu să aibă puțină sclipici pe el. Cireașa de pe tort, ca să zic așa. E visul meu și nu am avut niciodată un costum alb. Cum e sacoul de acolo? Da, un fel de. Am înțeles. Un fel de. Bun. Nu știu dacă aveți metru pentru el, că este foarte lat în spate. Ia să vedem. Mamă, ce abdomen ai. Ai mâncat azi. De ce te uiți la mine, mă, când vorbește el? Are ceva cu tine, a prins dușmănie, ceva. El a fost acolo și tu nu? S-au făcut și se fac în continuare glumițe. Sebastianu, mă, și face costum. Bravo, bă! Poate te ajută băiatul să dea un sfat și pentru păr. Să facem ce? Glumește la ce mai glumești din fire. Vorbește mult, așa și fără rost. Calmează-te, botoșeneni. M-am simțit prost pentru că au fost niște atacuri. Vei avea prima ta pereche de pantaloni fără tur. Miștori, dar îi las cu glumițele lor. Cine urmează? Cine urmează? Eu urmez. Nu vă fie frică, sunt croitor, nu medic. Cu figurile astea pe tine. Măcar stai parcat. Ce copil ești, măi. Cum te-ai imaginat ca și mire? Costumul vreau să fie cât mai cambrat pe corp, ceva culori deschise. Nu știu, verde, albastru, roz, Ok, papion, cravată? Mi-a plăcut ideea ta cu eșarfa, ce chiar vreau să văd cum să-mi vină. Idee pe care a avut-o și un coleg de-a lui. Ți-a furat ideea. De astea faci. Toți ar trebui să purtăm, nu neapărat că poartă el. Tu aveai bufeu de la... Pe el la ei nu știam cum se spune. Am ales ceva care să-mi stea bine și mie. Și dacă vă imaginați că tachinarea dintre Ion și Seba s-a terminat, vă lăsăm să vizionați liniștiți o nouă rundă. Ce ai, mă, acolo? Sandwich-uri? Da, mă, să ți le dau ție, că ești nemâncat. 108. Mamă,
Mai puțin decât Seba. Îți dai seama cât material. Ia, mă, mănuțele astea. Stai drept, uite-te în oglindă. Cercelul ăla nu cred că merge la... Mai gura și lobștourile ți-l besile, mă, frate, mă. Discuția dintre Ion și Seba mi se pare una normală dintre ei doi. Ce zice Adelina, mai plânge la pozele lui Alexandru? Foarte, foarte prost. Văd că îți plac tot așa, conici. Nu suportă nimeni, frate. Bagi așa cuțitul, știi? Îți mulțumesc. Poți să iei loc. Următorul? Dar tu ai început, mă. Costumul nu aș vrea să fie clasic. Ce culori îți plac? Inițial i-am spus că aș vrea pe alb, În momentul ăsta se poartă all black. dar a spus că și negru o să dea foarte bine. Cămașă, sacou, pantalon, totul pe negru. Nu contează culoarea, contează atitudinea. Bă, termină-te. Deci stop. Poți să-i puțin la o țigară? Mi-am permis, cum îmi permit de 3 luni de zile, să fac câteva glumițe cu el în timp ce proba, în timp ce îi se luau măsurătorile. N-am chef să stau lângă creatura asta. Ca de obicei, el s-a enervat din lipsă de replici, zic eu. Needucat și necrescut. Deci stop. Ce m-a ofticat e că s-a supărat și a plecat, adică atâta tare a pus la suflet încât a simțit nevoia să ridice și să plece. Doamne, mi-a stricat dispoziția. Seba este mai supărăcios, dar la fel de repede îi și trece. Ia să mă duc eu după el. Nu te ești nebun. E ultima 100 de metri, ei tot se tachinează, ce să zic. Nu ți-am zis nimic în mod special, am făcut o glumiță cu costumul, gen că... Bă, și vezi că eu mă prind. Știi prea bine asta. Pui pe cineva într-o lumină proastă și după 2 minute vii și îți ceri scuze. Liniștește-te, Sigur se vor împăca, ca de obicei. vină înapoi acolo să vedem că acum îl măsoară pe Alexandru și urmează Petrica și vorbim despre toți. E ceva de genul, îți dau un cap și îmi cer scuze. Mi-a picat prost, dar am trecut peste. V-ați împăcat? Da, suntem bine, nu? Vezi ce brațe are, unde mă pun cu el. Următorul? Am mai rămas eu. Iubita mea a zis să fac un costum simplu, dar să fie frumos. A zis să aleg ce-mi place mie mai mult. Ce culori îți plac? Albastru îmi place foarte mult. El mi-a zis și ea că îmi stă foarte bine în albastru, plus că e și culoarea mea preferată și îmi stă foarte bine. Petrica, când o să te vadă el cu costumul ăsta nou, frate, Cu siguranță o să arate bine și o să strălucim. deci eu prima dată în viață când am purtat un costum a fost acum o lună jumătate împrumutat de la Petrica. Asta e tot. După ce s-au luat toate măsurile, să aflăm și părerile finale ale băieților. Consider că costumul meu este cel mai interesant. Cred că costumul meu de mire va fi cel mai frumos și cel mai elegant. Tot o să fim frumoși în costum. Bine că v-a scos Dragoș din cap ideea asta că o să ne îmbrăcăm toți în negru. Așa, măcar așa o să avem diversitate. Fetele sunt toate în alb, nu avem ce să facem. Sau îmi faceți vreo surpriză fetelor? Da? Adevărul e că au mai fost mirese în rochii de altă culoare, niște mirese așa mai îndrăznețe, mai rock, mai punk, mai nu știu ce. Curajoase. Dar la voi sunt el alb? Raluca? Nu e chiar alb. Ana? La mine e alb. Alb. Albă. Alina și Adelina înțeleg că nu vor să-mi spună, dar vedem mâine, că nu vin și mâine, vin? Cum să nu?